Domnul Renu merge cu păscutul, merge. Cum vă cade iarba? Noi vă salutăm de la Arad, România. Știți unde e pe hartă? La revedere! Dacă ieri la Nordcap n-am găsit stickere, poate găsim aici la butic. Și uite, l-avem pe mini trollul ăsta. Ce fain e! Băi, fraților, câte chestii faine au aici și calitative, deci chiar sunt calitative. Asta primește aici loc de cinste lângă van life. Bineînțeles, un ren care are gene de măgar și care nu se trage. Uite cum stă. Alo, Alo, domnul? poză din față, domnul? Numai de la fund îi place. Hai. Da, uite ce ne scrie aici pe tabla asta, în engleză, că acum, 1000 of years, adică, când eram noi tineri, cam așa. Neața. Salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina. și Robert, sau Robert. Și Iasmina. Cum vreți voi, dragilor? Și vă salutăm din ziua 19, 10 august. Da, foarte fain, de aici, aproape de pe capătul Europei. Suntem la 80 de kilometri de Nordcap. Din minunata Norvegie. Ieri am făcut Nordcap-ul, fraților, foarte fain. Am meritat tot efortul. După 4600 și ceva de kilometri am ajuns. De nedescris. E o senzație fenomenal de faină. Da. Mai ales dacă prindeți vreme bună, să vedeți Marea Barents cu ochii în față. Deci cât vezi cu ochii, mare, frumos. Și am decis să ne întoarcem ieri cât am putut noi, 80 de kilometri, și ne-am campat aici. Da. O liniște. Abia acum încep 2-3 mașini să treacă, e ora 8. Singurul minus e o curbă între niște stânci mari și nu avem semnal. Robert nu are internet. Dar partea bună e că am stat și eu liniștit aseară, doar am copiat materialele și n-am mai postat nimic. Dar cât de curând vom da de internet și o să vă răspund tuturor celor care ați început să lăsați comentarii pe YouTube, că seara la ora 6 s-a postat un clip, dar cum zic, n-am avut semnal, n-am putut să răspund la nimeni. Trebuiască să pun și albumul foto și așa mai departe. Haideți să mergem la Hammerfest. Avem vreo 100 de kilometri aproximativ până acolo. Astăzi încă e vreme bună și trebuie să ne găsim un loc să spălăm, să facem duș. Vedem ce vizităm pe acolo. O zi de duminică. Da. Deci vedem cum o să se desfășoare lucrurile. Da. Așa bine am dormit. Vai, ce fain a fost. Și am parcat mașina aici jos. Am coborât pe niște pietre din astea așa mai abrupte. Dar e fain. Aproape 5000 de kilometri, de când am plecat de acasă. Și mai preconizăm încă o dată atâta. A ieșit destul de greu Dubița, fiind numai tracțiune față. V-am zis că e pant acolo și când am urcat am simțit. A căzut în bot, așa trebuie să cobor foarte încet. Dar a ieșit până la urmă. Și uitați pe ce drum ne întoarcem acum. E superbă coasta asta aici, e superbă. Și v-am zis și în clipul de ieri, ne-a surprins. Deci e un peisaj, mai ales acolo spre capăt. Părăsiți apa și cumva încep niște urcări, urcați pe un platou, efectiv pe un munte. Zici că ești undeva în, nu știu, în Elveția, în Austria, undeva pe munți. Băi, e peste așteptări, frumos. Să veniți, să faceți tot posibilul să veniți. Acum ne apare aici pe dreapta că avem un loc unde se poate sta. Să verificăm dacă ne-a venit internetul. Băi, ce frumos e jos. Deci, sunt motocicliștii campați acolo la foișoarele alea. Acolo e perfect pentru bicicliști sau așa, wow. Am oprit doar să ne verificăm un pic notificările, dar
Continuăm mai departe, mergem până la Hammerfest și acolo facem postări. Tot înaintăm și înaintăm și mai trebuie să mai luăm un cadru video, mai facem o fotografie. Prea frumos. Acum stăteam cu Iasmina și discutam. Aici trebuie să faci cumva să vii pe cont propriu. Și dacă vii cu un combi și dormi în spate, vii cu un cort pe mașină, nu știu, vii cu o dubiță așa numai și dormi, nu trebuie să vii cu un camper de sute de mii de euro. Deci farmecul și plăcerea îi... încă poate e mai fain. Uite aici o dubiță faină, uite. Renault Master, vechitură din aia. Uite ce fain. Superb, superb. Și acum ne gândeam ce afacere bună au făcut norvegienii, că au lăsat free totul la campare. Deci efectiv poți să stai unde te taie capul atâta timp cât respecti minimul bun simț, 150 de metri de locații din astea private, case și așa mai departe, și nu te pui în anumite parcuri, rezervații naturale și așa. Ai parcări semi-amenajate, câte vrei, cât încape. Dar faza care-i? Vremea și tot ce e aici așa mai capriciosa te împing cumva la un moment dat să mai stai și la un camping. De exemplu, tu vii biciclist sau vii cu motorul sau faci chestii de genul, zici, bă, eu vin și stau free. Stai tot cât stai, dacă când îți dă 2-3 zile de ploaie, tot în camping ajungi, tot la o căsuță ajungi. Dar ei cu marketingul ăsta te atrag. Hai în Norvegia că totul e free. Și îi free dacă vii, uite, cu o dubiță sau cu ceva să poți să stai și în ploaie. Dar în rest, te mai duci în câte un camping. Foarte fain, foarte, foarte fain. Efectiv, la tot pasul mergi și vezi câte un camper pe stânga, unul pe dreapta, unul jos lângă apă, unul băgat între stânci. Superb. Dacă ieri la Nordkapp n-am găsit stickere, poate găsim aici la butic. Și uite, l-avem pe mini trollul ăsta. Ce fain e. Hai că am parcat dubița. Mergem să vedem ce găsim. Souvenir shop. Ha! Va fi cu noroc. Da, ar fi cald. Uite aici câte stickere au pus oamenii. Ia. Wow, ce fain. Mamă, câte chestii. Hai că ieri am filmat fără sunet în shop-ul celălalt. Uite ursul. Și aici chestii de vikingi. Uite aici chestii de vikingi. Mini vikingi, coarne, curele. Uite ce faine. Băi, fraților, câte chestii faine au aici. Și calitative, deci chiar sunt calitative. La 69 de NOK, aia vine vreo 6 euro jumate. Vreo 35 de lei. Un din ăsta mi-au. Băi, superb. Păi fain. Suntem și la resortul de stickere și așa ceva m-am gândit să pun pe dubiță. Asta sau asta? Care e mai fain? Nu știu, că luăm Asta, și... e cu renul pe el. Luăm și la motor ceva. Asta vreau. Ce greu e să te hotărăști când ai multe. Uite, luăm asta la motor. Că avem banda aia la ladă, sus. Uite. Și uite ce faine sunt astea. Asta îl pun pe dubiță. Stai să vedem cât costă. Asta e 39 de coroane, asta. 39 de coroane, alea sunt 3,50 euro, ceva de genul. Uai, ce faine să știam. Deci shop-ul ăsta chiar e super, super, super fain, dotat. Uite aici. Tot ce poți să-ți imaginezi. Uite, vederi. Uite ce fain e Aurora. Am întrebat dacă putem plăti în euro, în cash, și s-a putut. A fost 22 de euro tot ce e aici. Deci avem stickere 1, 2, avem un magnet foarte fain, avem 3 postcards și o plăsuță. Asta primește aici loc de cinste lângă van life. Mamă, ce subțire stickerul, dar de material din ăla așa, cumva, zici că e staniol. Măi, ce fain aici. Loc de cinste. Altfel e cu stickere la noi acum. Un circle ca... Au ape sau ceva undeva din ăla? Nu. E închis tot. Acolo, poate în față aveau. Dar mai avem, stăm bine și cu apa și cu tot. Noi trebuie să virăm la dreapta aici acum, spre alta.
Aici am venit noi ieri, din față, de acolo am ieșit. De acum suntem pe traseu nou. Deci de la bifurcația asta până la Nordcap, 120 de kilometri. Aici este intersecția unde la stânga facem spre Alta, dar noi acum mergem tot înainte, că mai avem 55 de kilometri până la Hammerfest. Mergem așa cumva lăturalnic. Și după aia mâine ne întoarcem și mergem și noi undeva în zona Alta. Imediat oprim într-o parcare să luăm micul dejun. Ar fi timpul deja. Să vedem, să nu... Uite acolo, cred că e pe stânga, vezi? Da. Cred că arată... Vai, ce fain e asta jos aici cu camionul lui. Wow! Da. Superb! Uite ce fain e parcarea. Pe acolo cineva e cu cortul. Hai. Uite aici acasă, mergem la măsuți acolo. Am pus și de un ceai în mașină, am făcut și o cafea cu aparatul de la Autin. Nelipsita cafea zilnică. Și mergem la micul dejun. Clasic, roșii, cârnăciori, cașcaval, ceapă verde. Ceva chifluțe cu cașcaval pe ele. Uite ce frumoase sunt băncile astea să mănânci. Și jos acolo e o apă faină. Mergem chiar la ultima să vedem peisajul. Uite acolo domnii pescari, la datorie. Și noi ne parcăm aici. Bineînțeles, un ren care are gene de măgar și care nu se trage. Uite cum stă. Alo, Alo, domnul. poză din față, domnul? Numai de la fund îi place. Stai. Stai. Urmează să traversăm un pod destul de mare, destul de impunător. Uite, vântul bate pe el cu 6 metri pe secundă. Faină lucrare, mai cam prost asfaltul pe el. Fain făcut. Interesantă structura lui. Și urmează să facem la stânga. Cred că direct într-un tunel intrăm. Au multe faze din astea în Norvegia, că te cobori de pe un pod și intri direct într-un tunel. La câte cifre văd acolo, cred că nu e foarte scurt. 2300 de metri. 2 km 300. Uite, renii pe stânga acolo cu biciclistul. Ciurdă de ei. Uite-l. Sper că a fost numai așa tolănit, nu a fost lovit de mașină. Cum a stat nebunul acolo jos? Deci, n-ai cum atâta-ți dă șozi. Uite, mă, iară, ei stau. Ia că stau. Domnul Renu merge cu păscutul, merge? Cum vă cade iarba? Noi vă salutăm de la Arad, România. Știți unde e pe hartă? La revedere! Ăștia sunt pe mijlocul drumului. E puiul, dar n-are nimic, doar stă tolănit. Ești bine? Sunteți bine, așa-i? Nu cred,
Uite și ăștia aici, în dreapta. Băi, dar cât sunt de mulți. Noi între timp, așa, printre reni, continuăm cu peisaj din ăsta. Mai avem vreo 20 de kilometri până în capăt. Aici ultima porțiune de drum se cam lucrează, așa și așa. Și pe asta o să trebuiască să venim noi mâine și înapoi. Dar, per total, e drăguț. E drăguț. Ursul polar e pe partea cealaltă, unde, din păcate, eu nu am voie să fac stânga, așa că rămâne pe mâine. Uite. Vedeți aici semnul. Stânga interzis. Da, ursule, veni mâine la tine. În următorii 4 km ajungem la ceva monument. Am citit pe net ceva cu măsurarea pământului, nu știu. Da, vedem Vedem acolo acolo și vă spunem. Acum am intrat în Hammerfest. Wow, ce faine sunt căsuțele! Interesantă așezare, ce drăguț e. Frumos să vii să vizitezi așa local, tipic. Asta chiar e ceva retras, izolat, așa cumva. Că nu e pe rută. Efectiv e capăt de linie. Uite, se pare o biserică, ceva. Ce stil. Nu mai întâlnești așa ceva, uite. N-ai cum. Rain, în centrul orașului. Uite-i pe ăștia doi aici. Ce fain sunt. Și ce avem noi aici este arcul meridian al lui Struve. A fost o colaborare științifică condusă de Friedrich Georg Wilhelm von Struve pentru a măsura forma și dimensiunea Pământului. Foarte interesant. Nu neapărat monumentul, cât ideea. Am plecat de la monument și 10 km, 13 minute ar trebui să ajungem undeva în cealaltă parte a insulei sau a zonei insulei, cred că e. Să găsim un punct, o locație de campare, de cazare, unde trebuie să ne spălăm atât pe noi, cât și niște haine. Că astăzi e ultima zi cu vreme faină, după aia o să fie cel puțin 2 zile de ploi. Fain peisajul, încotro mergem noi acum, spre capăt. Chiar interesant. Am mai văzut și ceva campervan-uri venind încoace. Sperăm să fie ok cu spațiu, cu locul pentru toată lumea. Fiind și duminică. Vedem. Oricum aici nu prea cred că contează foarte mult că e duminică sau nu. Cine ajunge până aici, nu cred că își planifică că vine el în weekend. Aici, în capăt, chiar mai este și o mică așezare, o mică localitate. În stânga face localitatea și noi continuăm în dreapta. Ceva port mic pescăresc, probabil. Ăla vine cu spatele jos. Nu știu ce vrea să facă. Să întoarcă. O doamnă cu un Fiat Panda. Te simți un pic ca pe Lofoten, așa, când te duci spre localitatea A. Acolo era totul îngust și cu căsuțe din astea mici, tipice, așa. Multă apă, stâncă. Întoarcem, că asta ar fi parcarea oficială, dar nu prea îmi place ce e aici și am văzut cu nici 200 de metri mai jos un alt campervan și o să stăm acolo, că e mai mare, e mai cu iarbă, arată mai bine.
Uitați și aici în dreapta cât de mult a scăzut apa. Fenomenul ăla de reflux sau nu știu exact ce e, probabil perioada asta e mai scăzută acum în august. Și chiar aici jos în dreapta sunt niște containere din astea de muncitori. Nu știm exact ce s-a desfășurat aici, de pescărie sau de alte activități. Și avem loc cu iarbă. Deci e foarte rău drumul. Coborâm și noi acolo, dar nu lângă ei, ci o să venim mai lângă clădirile astea undeva aici. Cam aici ne-am parcat. Avem apă încolo. Acolo sunt niște vecini de Germania. Aici sunt clădirile alea, containerele de care vă ziceam, dar nu-i nimeni în ele. Și primul lucru pe care trebuie să-l facem până avem soare, să facem repede un duș, să punem apa la încălzit, să spălăm hainele de pe noi și după aia liber la program. Trebuie să editez, am de recuperat ultimele 2 zile, jumate, 3, când am fost cu nor capușcoase, n-am mai reușit să fac nimic. Să facem ceva de mâncare, să profităm de ziua de astăzi, că după aia v-am zis, vin ploi. Hai, la treabă! Cu ce facem noi duș? Cu Flextail. Ca de obicei, Da. Tiny Shower face treabă excelentă. Găsiți detalii în descriere dacă vreți și voi. La duș. Avem și cod de reducere și link de afiliere. Păi dacă toți ziceți că mâncăm tocăniță toată ziua, păi să mâncăm atunci, nu? Vântul nu pare să se oprească, din contră, se întețește tot mai tare. Asta este. Uitați ce atmosferă superbă avem aici. Stai să vedem cât e ceasul. Ora 6:10 acum. Lăsăm dubița parcată aici. Da, și mergem la vreo, nu știu, 400 de metri sau poate mai mult, la ceva plajă, un loc superb. Și mai are ceva acolo semnificație plaja aia. O să vă arătăm când ajungem acolo. Și din câte am citit acolo recenzii, dacă ai binoclu, se văd și balene. Da, ceva cu B, balena, bica, nu știu cum le zice. Au ceva denumire din asta mai aparte, n-am mai auzit denumirea asta de balenă. Mergem și vedem. Da, uite ce ne scrie aici pe tabla asta, în engleză, că acum, 1000 of years, adică când eram noi tineri, cam așa, oceanul era cu 37 metri mai înalt, nivelul mării era mai mare decât acum. Uite că oamenii din acea vreme aveau acces din ambele părți, și din est și din vest. Așa da, e o potecă din asta faină, făcută din lemn, efectiv din scânduri. Și nu aveți treabă dacă plouă sau ceva, nu se face noroi, nu vă luați nisip pe talpă. Ce faină e locația, uite aici este o mică plajă unde poți să faci baie și chiar face un copil de vreo 8-9 ani face baie. Și aici e marea și lumea zice că încolo undeva se văd balenele, dacă ai noroc și ai cu ce să te uiți cu ceva binoclu. Astea au fost niște recenzii, acum nu știu. Dacă a fost mituri sau adevăruri. Dar locația e superbă. Da. Ce fain e mirosul ăsta de mare, de sărat. Și aici este o mică bancă unde poți să te odihnești, să mănânci, să faci ce vrei. Este și loc de foc. Și pe aici am venit noi. Locația asta unde am fost noi acum se numește Kierskegaardsbukta și se află pe capăt aici, pe insula unde e localitatea Forsol. Noi de fapt ne aflăm pe Hammerfest în Norvegia. Și cam asta a fost și pe ziua de astăzi. Ne vedem mâine când mergem spre Alta.
Sperăm că v-a plăcut și acest episod. Nu cred că mai e cazul să stau cu gluga în cap, că nu mai bate vântul. Chiar plăcut acum. Și vă rugăm frumos să ne lăsați un like, un comentariu cu părerea voastră. Puteți să deveniți membri începând cu 10 lei. Vedeți în avans episoadele și fără reclame. Sau dacă vreți să-mi cumpărați o cafea, Detalii în descriere. Nu este cerșit, este o modalitate de a susține călătoria noastră. Vă mulțumesc! Ciao! Ciao, ciao!